Institutul Național de Sănătate Publică a informat marți că în perioada 1 ianuarie 2023-21 ianuarie 2024 s-au confirmat 3746 de cazuri de rujeolă, înregistrându-se și 4 decese, în creștere considerabilă față de momentul în care în România a fost declarată epidemie de rujeolă. S-au confirmat 3746 de cazuri de rujeolă, înregistrându-se și 4 decese, în creștere considerabilă față de momentul în care în România a fost declarată epidemie de rujeolă. Astfel, în ultima săptămână s-au înregistrat 393 de cazuri noi. Potrivit INSP, 3 decese au fost înregistrate în cursul anului trecut, iar cel de-al patrulea a fost raportat în perioada 8-14 ianuarie la un copil în vârstă de un an, nevaccinat, antirujeolic, din județul Giurgiu, având următoarele comorbidități: insuficiență respiratorie cronică restrictivă, hidrocefalie, tetrapareză spastică, retard neuropsihomotor. Cele 3746 de cazuri confirmate cu rujeolă au fost raportate în 36 de județe și în București. Cele mai multe îmbolnăviri s-au înregistrat în județele Mureș, Brașov, Cluj, Giurgiu și în București. În perioada 6 decembrie 2023 și 21 ianuarie 2024, conform datelor extrase, au fost vaccinați în total cu ROR 46.000 de copii, din care 7758 cu vârste între 9 și 11 luni. Vaccinarea ROR se află în calendarul național de vaccinare și se face la copii de un an cu prima doză, iar între vârsta de 5-7 ani cu a doua doză, necesară pentru că 5% dintre copii nu răspund la prima doză, relatează disinews.ro.